Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Continuăm să abordăm astăzi tema libertății sub presiunea tiraniei și vom vorbi despre forță, viclenie și noua etică practicată în statul bolșevic. Unul dintre liceenii prezenți la dezbaterea mai sus enunțată a intervenit în discuție vizibil marcat de tema abordată. El spunea: mă gândesc la cei care au avut curajul să înfrunte regimurile totalitare de-a lungul istoriei și cred că merită un respect profund, nu-i așa? Da, dragii mei, mărturiile celor ce au suferit în comunism ne arată că omul cu spirit liber nu se sperie de amenințările mai marilor zilei, nu se lasă corupt de grupuri de interese, nu renunță la moralitatea și responsabilitatea faptelor sale. Individul curajos, care preferă sclaviei o existență normală, care rezistă tuturor presiunilor, umilințelor, abuzurilor, șantajului și violenței, afirmându-se ca un om onest, moral și cu verticalitate, se înalță mai sus de ceața care învăluie o societate redusă la tăcere prin forță, viclenie și răstălmăcire. E nevoie de mare curaj ca în condițiile unui regim care practică excesul de autoritate să lupți cu tendința de restrângere a libertăților și cu aservirea justiției. Liber poate fi numit acela care își exprimă opiniile în mod deschis, cu calm, răbdare și argumentat, evitând anarhia și slujind cu demnitate adevărul, indiferent de consecințe. Cei care au avut și au curajul să lupte cu tirania merită respectul și recunoștința noastră. Paradoxul este că ideologii marxiști proclamă statul comunist ca un spațiu al libertății, deși prin politica partidului unic ignoră demnitatea și opțiunile politice ale fiecărui individ. Statul bolșevic este într-o opoziție clară cu statul de drept, acordând privilegii susținătorilor săi și condiționând drepturi și libertăți de loialitatea față de regimul politic. Domnule profesor, lumea asta ar fi mai bună și ar oferi mai multă libertate dacă cei care dețin funcții publice ar fi oameni liberi și ar respecta valorile morale care stau la baza unei societăți sănătoase. Nu-i așa? Mă întreabă o tânără liceană, vădit interesată de subiectul abordat în dezbatere. Fără îndoială că o societate condusă de lideri cu spirit liber, care nu depind în luarea deciziilor de presiunea grupurilor de interese și sunt incoruptibili, poate să asigure un climat benefic afirmării nestingerite a libertăților și drepturilor individului în relația cu statul, cât și a libertății spiritului. Filozoful grec Platon, pasionat de înțelegerea mecanismului de funcționare a statului, crede că politica trebuie să se subordoneze moralei. Platon crede că rezultatele bune în plan politic se pot obține doar printr-o activitate și o viață demnă a celor cu funcții publice. Din nefericire, de-a lungul istoriei, mulți dintre actorii politici au ignorat acest principiu elementar al unei vieți publice sănătoase. Iar în epoca modernă au îmbrățișat principiile scopul scuză mijloacele și arta compromisului. Nu există nicio justificare logică, etică, religioasă, politico-ideologică sau de altă natură pentru a susține și glorifica dictatura ca formă de stat și pe liderul genial destinat a fi conducătorul suprem, care se confundă cu statul și față de care cetățeanul de rând trebuie să se supună orbește. Domnule profesor, am înțeles că ideologii comuniști fluturau ideea de umanism socialist și de om nou și de o nouă etică în încercarea de a aduce noile generații în conformitate cu spiritul marxist-leninismului, a materialismului și ateismului.
Ce ne spuneți despre acest model de educație? Mă întreabă cu multă curiozitate o tânără din grupul liceenilor prezenți la dezbatere. Dragii mei, am fost crescut și educat în școala comunistă. Iar apoi am devenit eu însumi profesor într-o unitate de învățământ și într-un penitenciar. Așa că am să vă spun câteva lucruri din propria experiență de viață. Marxism-leninismul urmărește subminarea libertății de gândire, de exprimare și de conștiință a individului, încercând prin diverse metode în plan cultural, științific, politico-ideologic și administrativ să-l constrângă pe acesta să îmbrățișeze valorile umanismului socialist pentru a deveni un om nou, gata să acționeze doar în conformitate cu hotărârile conducerii superioare de partid, cu voința conducătorului suprem. Umanizarea promovată de către societatea comunistă prin conceptul de om nou e în fapt o formă de dresaj în care libertatea de a alege între mai multe opțiuni este călcată de cizma cezarului roșu, iar cetățeanul de mâine trebuie să fie copia liderului partidului stat. Conceptul de om nou este luat de către ideologii comuniști din Biblie, din Evanghelia după Ioan, capitolul 3, iar modelul oferit prin Hristos este înlocuit cu cel al liderului comunist. Cea mai bună ilustrare a eforturilor lui Nicolae Ceaușescu de a trasa ideologilor comuniști sarcina de a crea un om de tip nou în România a fost codul principiilor și normelor muncii și vieții comuniștilor, ale eticii și echității socialiste, adoptat în anul 1974 la Congresul al 11-lea al Partidului Comunist. Filosoful Andrei Pleșu, dizident în vremea epocii de aur făurită de Nicolae Ceaușescu, susține că norma etică nu poate avea alt criteriu decât absolutul. Etica e tentativa eroică de a găsi legea în numele căruia se poate trăi cu demnitate ocultarea legii adevărate. E un mod de a administra îndepărtarea de absolut, adică de Dumnezeu. Partidul unic și cultul personalității sunt cea mai clară expresie a încălcării regulilor democrației, valorilor liberale, social-democrate, culturale și morale, a libertății de exprimare și de conștiință, prin obligativitatea respectării unei singure ideologii și anihilarea spiritului liber, combativ al societății civile. Dragii mei, timpul rezervat emisiunii de astăzi a expirat, din păcate. Dar vă promit că în întâlnirea de săptămâna viitoare vom reveni asupra temei și vom vorbi despre ideologia și morala de tip bolșevic. Mulțumesc pentru atenția acordată!